Salutare tuturor, eu sunt Robi, alias Mr. Happy de pe Low Strike. Și astăzi o să fac primul meu tutorial în Photoshop. Bun, să trecem la treabă. Astăzi o să vă învăț cum să faceți textul, să faceți să arate mai bine. Da, așteptăm să se încarce. Bun, s-a încărcat, acum dăm File, așteptăm puțin să se încarce. Bun, acum dăm File, New și aici selectăm dimensiunea. Eu o să fac un avatar cu dimensiunile 150 pe 250 pixeli, rezoluția 72 de pixeli. Bun, ok. Acum să alegem stocul cu care vrem să pe care vrem să-l edităm. Dăm iar File, Place și selectăm folderul cu stocul. Eu o să selectez stocul. Care stoc? Stocul acesta. Bun, îl redimensionăm apăsând Alt și click. Bun. Ok. Blur și chestii din alea nu mai adăugăm, fiindcă asta o să vă arăt în alt tutorial. Acum o să scriem ceva, și anume Low Strike. Stați puțin să găsim un text. Setăm dimensiunea, eu o să setez așa de încercare 40 de pt, mă scuzați. Alegem culoarea, eu o să aleg un portocaliu așa ca mașina. Așa. Ce? Eu de-abia mi-am descărcat Photoshop-ul, fiindcă am avut CS6 și nu-mi plăcea. Și mi l-am descărcat și am uitat să-mi iau crack. În fine, setăm culoarea, ok. Haideți să aplicăm textul. Low Strike. Este prea mare, o să-l dăm mai mic. Haide mă, ce așa. Bun. Așezăm textul, eu o să-l așez așa, dar parcă nu-mi place mie text. Font. Stați puțin că-l schimbăm. Așa, poate? O, prea mare. Poate tu? Nu știu. Bun. Poate? Nu știu. Haide mă, nu mai găsim și noi niciun font așa. Poate ăsta. Da, îl lăsăm pe acesta, îl facem mai mic de vreo 32,5, cam așa. Am băgat eu asta bine. În fine, hai să fie de 30. Am uitat să-l selectez așa. Bun, îl selectăm, dăm pe 30 pt. Parcă arată altfel. Dăm aici și ca să-i dăm puțin aspect, dăm pe Drop Shadow și îl dăm pe 1,01. Și acum parcă arată și el mai frumos. În fine, acum ca să arate mult mai frumos din punctul meu de vedere, dăm un Bevel and Emboss 8 și o să-l dau cam vreo 64. Să vedem cum arată. Mi se pare că arată destul de bine. Dăm ok. Eu am laptop și am rezoluția cam mică, de aceea trebuie să dau într-o parte ca să văd. Bun. Dacă vreți îi adăugați și puțin stroke sau stroke, nu știu, nu le-am cu engleza, pe un pixel. Sau dacă vreți să arate mai frumos. Și alegeți culoarea de aici și de aici alegeți Soft Light
overlay. Eu, de exemplu, o să aleg overlay. Așa, bun. Acum, cred că o să-i băgăm și un text secundar. Sau nu mai. Nu. Ștergem asta, așa. Bun. Aici o să îi mai băgăm și, dacă vrem, un gradient overlay. Eu o să-l bag, fiindcă arată mai text așa mai frumos, că nu știu cum să mă exprim. Așa, selectăm a doua culoare, eu o să selectez această culoare. Eu nu știu nici să mai vorbesc. Așa, după aceea o selectăm pe a doua, care va fi, sincer nu știu, care va fi asta. Ok? Aici selectăm smoothness-ul, adică cum să se vadă, cât de solid să fie. Bun. Așa. Opacitate. Aici selectăm tot așa, cât de solid să fie. Dacă dăm pe 21 nu se mai vede aproape deloc. Bun, o să selectăm vreo 73 ca să se vadă mai așa, mai frumos. Ok. Și gata, a ieșit textul. Cam asta a fost și pentru ziua de astăzi. O să revenim cu alte tutoriale despre Photoshop. Pa!